vorbit despre valoarea externă în România și abordarea a avut în vedere palierul sistem educațional, palierul instituțional al acestei entități publice și palierul școală. Odată ce s-a creat această instituție, practic s-a întâmplat ceva nou. Odată ce a apărut ARACIP, în subordinea Ministerului Educației, ca entitate publică, s-a înțeles că nevoia de calitate în România este aliniată la standardul european și se va atinge printr-o procedură pe care România și-o creează. Deci noi suntem în subordinea Ministerului Educației, ca și inspectoratele școlare, dar suntem entitate la nivel central. În România s-a instituit această nevoie de asigurare a calității în învățământ în general și în învățământul preuniversitar. Și modelul pe care l-a creat România presupune la acest nivel de sistem, cum v-am spus, că am o primă abordare, instituțiile cheie, Ministerul Educației, cu rolul său știut, inspectoratele școlare care au existat și o instituție de evaluare externă a calității. Procedura de evaluare externă cuprinde următorii pași. În primul rând, documentația ajunge la ARACIP și este înregistrată în cadrul compartimentului de comunicare și relații publice. Mă ocup de secretariat și tot ceea ce ține de acesta, registrul de intrări-ieșiri și documentele care vin și care pleacă de la noi. După care documentația pleacă la compartimentul juridic pentru întocmirea documentelor specifice, contractul și apoi se emite factura. Și aici se derulează procedurile de întocmire a actelor juridice necesare pentru derularea procedurilor de evaluare externă. După ce este plătită factura, documentația pleacă spre experții din departamente, experții responsabili de fiecare regiune de dezvoltare în parte. Sunt expert în aparatul propriu al ARACIP, fac parte din departamentul de evaluare externă a calității. Rolul meu în instituție este de a expertiza documentația primită din partea unităților de învățământ. Mă refer aici la cerere de autorizare, acreditare sau evaluare externă periodică. Sunt expert ARACIP în cadrul Departamentului Acreditare, coordonator regional pentru regiunea Nord-Vest și pentru regiunea Sud-Muntenia. Sunt expert în cadrul Departamentului de Acreditare și coordonez activitatea de evaluare externă în două regiuni de dezvoltare, regiunea Centru și Sud-Est. Eu primesc cererile de la școlile care fac parte din aceste două regiuni, fac expertiza documentației și planific școlile pentru evaluare, care poate fi de autorizare, acreditare sau evaluare periodică. Coordonez activitatea de evaluare externă la nivel regional, regiunea de dezvoltare București-Ilfov. În egală măsură, gestionez la nivel de țară activitatea de evaluare externă și gestionez împreună cu colega mea, Mariana Dogar, grupul Yahoo, prin care comunicăm cu tot ce înseamnă colaboratori externi în teritoriu. Adică acel grup care ne permite să le furnizăm și informații privind instrumente, privind hotărâri de evaluare, privind planificări, dar și instrumentul care ne permite efectiv să le aducem la cunoștință care sunt hotărârile de evaluare.
mă ocup de, în primul rând, de expertiza dosarelor de evaluare internă pe care școlile din sistem le depun la noi în vederea evaluării externe periodice. Practic, este un prim pas pe care îl facem în evaluarea externă a școlilor. Al doilea pas este acela de realizare a comisiilor de evaluare externă, care merg pe teren și care constată o a doua imagine, creează o a doua imagine a școlii prin raportul de evaluare externă, raport care ajunge la noi, și o a treia etapă este aceea de a realiza o oglindă, practic, prin care evaluarea internă pe care noi am făcut-o în Aracip se așează față în față cu evaluarea externă făcută de comisiile de evaluare. Experții din departament întocmesc nota de verificare pentru documentație. Această notă de verificare se întoarce către solicitanți. Prin aceasta, solicitanții sunt înștiințați dacă trebuie să efectueze modificări pe documentație sau dacă documentația este corect și complet întocmită. De la departamentul juridic, documentația pleacă spre experții coordonatori ai regiunilor de dezvoltare. Aceștia expertizează documentația și întocmesc nota de verificare a documentației. Nota de verificare ajunge la solicitanți. Dacă e nevoie, li se solicită acestora să întocmească modificări pe documentație și li se acordă un termen, de regulă de 5 zile. Apoi, în momentul în care documentația este corect și complet întocmită, se consideră că școlile pot trece în următoarea etapă, aceea de evaluare externă propriu-zisă. Pe baza hotărârii biroului executiv al Aracip, se întocmește lista cu unitățile de învățământ care urmează a fi evaluate pe o perioadă de 30 de zile. Apoi se realizează hotărârea de evaluare în teren pentru fiecare săptămână în parte. Școlile sunt înștiințate pe baza acestei hotărâri despre faptul că urmează vizita de evaluare în teren. Se realizează vizita de evaluare, se întocmește raportul de evaluare externă, raport care se întoarce la Aracip în termen de 5 zile de la efectuarea vizitei de evaluare. Rapoartele sunt verificate și validate de către experții responsabili de regiunea de dezvoltare din țară. Pe baza acestei validări, rapoartele intră în Consiliul Aracip, care se întrunește lunar. Școlile sunt discutate în cadrul Consiliului Aracip și se hotărăște pe bază de vot individual și secret dacă se acordă sau nu autorizare sau acreditare sau dacă școlile respective respectă standardele în cazul evaluării externe periodice. Se acordă prin evaluare externă dreptul de funcționare pentru toate școlile, fie că sunt publice, fie că sunt private. Se asigură acreditarea, adică a intra în sistemul educațional, a deveni parte a acestuia și a dobândi toate drepturile pe care legea ți le oferă, inclusiv dreptul de a susține examene de studii, care este poate cel mai important. Deci acreditarea pentru toate școlile publice și private, Ministerul Educației o acordă la propunerea Aracip. Și ceea ce este un element important și am ajuns în România în faza aceasta, evaluarea periodică a calității. Spun am ajuns pentru că evaluarea periodică a calității înseamnă a se institui deja, a se fi instituit o anumită cultură a calității. A exista o nevoie internă de a fi periodic măsurat, astfel încât să știi unde te afli și să știi către ce poți evolua, cum să te dezvolți. Evaluarea externă este o obligație legală. Deci, odată la 5 ani, trebuie să avem cel puțin o evaluare periodică. Fiind prima vizită a Aracipului la noi în școală, nu numai eu, ci și colegii mei o găsesc binevenită. Am primit două vizite din partea Aracipului, cu ocazia autorizării și apoi cu ocazia acreditării pe
o serie de specialități pe care noi le avem în școlarizare. Atât prima vizită, cât și cea de-a doua ne-au fost extrem de utile în ceea ce privește organizarea documentelor, organizarea întregii activități și prezentarea ei într-un mod unitar. Am avut o evaluare externă din partea RACIP-ului. Consider, fiind prima evaluare de acest tip, consider că a fost foarte binevenită, pentru că una este când te autoevaluezi tu împreună cu colegii și alta e când vine cineva din afară și îți spune locul unde te afli. Pentru început am privit cu oarecare teamă vizita celor din partea RACIP, însă după ce am trecut de această etapă, am constatat că de fapt avem foarte multe lucruri de îmbunătățit, de schimbat la noi și că ne-a prins chiar foarte bine această vizită și am rămas plăcut impresionați de modul în care a decurs evaluarea externă. Consider că rolul acesteia a fost de a aprecia calitatea învățământului din școala noastră și de a verifica îndeplinirea standardelor respective. La nivelul unității am avut o apreciere a activității noastre postată pe platforma RACIP, aprecierea comisiei din școală, iar rezultatele evaluării externe, trebuie să recunoaștem, nu au fost pe aceeași lungime de undă cu evaluarea noastră. Evaluarea externă a avut un rol foarte important pentru noi ca și școală, pentru că am auzit și știam multe lucruri despre ceea ce se întâmplă în cadrul unei evaluări externe, dar niciodată nu avusesem ocazia să trecem printr-o evaluare externă. Rolul pe care l-a avut vizita evaluatorilor externi în școala noastră a fost unul extrem de benefic, pentru că am putut conștientiza unde am ajuns sau unde suntem din punctul de vedere al calității în învățământ. Din punctul meu de vedere, evaluarea externă care a avut loc la noi în unitate în luna februarie ne-a ajutat foarte mult. În urma evaluării externe, ne-am făcut o imagine obiectivă, realistă despre starea și calitatea învățământului din unitatea noastră școlară. Comparând rezultatele evaluării externe cu cea a evaluării interne, putem spune că rezultatele coincid aproximativ 90%, în sensul că noi parcă am fost mai severi cu noi înșine și ne-am dat calificative mai puține de foarte bine. În rest, rezultatele sunt cam aceleași. Evaluarea externă înseamnă două aspecte în activitatea noastră. Pe de o parte, înseamnă crearea de standarde și proceduri. Legislația în vigoare ne-a responsabilizat în acest sens și ceea ce RACIP propune ca standard în educație este aprobat de către Guvernul României și devine regulă pentru toate școlile, indiferent de forma lor de finanțare, publică sau privată. Procedura se declanșează la cerere. Deci solicitarea din partea școlii este sau din partea altui actor educațional interesat de calitate, cum ar fi Inspectoratul Școlar, cum ar fi o Asociație a Părinților, sau Ministerul Educației, sau un consiliu local, un consiliu județean, oricine este interesat de măsurarea nivelului de calitate pe care școala o furnizează la un moment dat, ne adresează o solicitare. Și această cerere însoțită de o documentație intră în acest laborator al nostru la nivel central pentru a fi expertizată și de aici începe procedura de evaluare externă despre care vă vorbeam.
vedere a evaluării periodice la școala Strunga s-a desfășurat pe parcursul a două zile. În prima zi, primul moment de pe agenda vizitei a fost o deschidere a activității. Deschiderea a avut loc în prezența directorului școlii, a coordonatorului CEAC, a câtorva reprezentanți ai Consiliului de Administrație și a cuprins o prezentare, în primul rând, a echipei, a momentelor care vor urma pe parcursul celor două zile, rolul nostru aici, finalitatea acestei vizite de evaluare. Gazdele noastre au putut să ne pună eventual întrebări dacă aveau neclarități în ceea ce privește derularea activităților. După momentul de deschidere a urmat un interviu scurt cu managerii școlii, respectiv doamna director adjunct și cu domnul director, în care au putut să ne prezinte puțin școala. Școala gimnazială Strunga este compusă din 5 locații. Școala gimnazială Strunga, școala gimnazială Fărcășeni, școala primară Brătulești, grădinița cu program normal Fedeleșeni și grădinița cu program normal Crivești. Activitatea a continuat cu vizitarea tuturor spațiilor de învățământ, pentru că așa este firesc. Mai întâi am făcut o vizită, au fost vizitate toate spațiile școlare, dar și cele auxiliare. Am trecut prin mai multe săli de clasă, am văzut spațiile auxiliare, secretariat, contabilitate, grupurile sanitare, bineînțeles, biblioteca, cam tot. Deci aproape toate spațiile au fost vizitate, mai ales că la această școală, fiind în mediul rural, ei au și structuri, câteva grădinițe și alte școli din alte localități, respectiv din alte sate. După momentul vizitării spațiilor școlare, s-a trecut la aplicarea de chestionare și susținerea de interviuri. În paralel, unii membri ai echipei aplicau chestionare. În primul rând, s-au aplicat chestionare părinților. După aplicarea chestionarelor la părinți, a urmat un interviu. Chestionarea și interviul părinților, au urmat chestionarea și interviul elevilor. Au fost invitați 22 de elevi la completarea chestionarelor. Ei au fost selectați numai din nivelul gimnazial, deci numai elevi de clasele 5-8. După interviul și chestionarea elevilor, au urmat chestionarea și interviul cadrelor didactice. În paralel cu toate aceste activități de chestionare și de interviuri, unul sau doi membri ai echipei au fost în asistențe la secvențe de ore. Ziua s-a încheiat cu o întâlnire cu reprezentanții Consiliului Local, care, la fel, plăcut impresionați am fost că au venit, atât de la primărie, cât și de la Consiliul Local, cât și un reprezentant, mai exact președintele Comitetului de Părinți. A doua zi a vizitei de evaluare începe cu o verificare a tuturor chestiunilor stabilite seara. După verificarea listei respective, ca moment în agenda vizitei pentru cea de-a doua zi, este consultarea documentelor. În sfârșit am ajuns și la acea bucățică de consultare a documentelor, care nu înseamnă nici pe departe munți de documente sau registre întregi, ci doar cele care echipa nu a putut să le vizualizeze pe platforma calitate.araci.eu. După încheierea acestui moment, se trece la lucru în echipă, pentru că este momentul în care se stabilesc definitiv calificativele. Momentul final este încheierea procesului verbal. El se face după un model stabilit, are ca anexă exact un tabel cu cei 43 de indicatori și cu calificativele stabilite. Procesul verbal se semnează, firesc, de către toți participanții la evaluare, adică toți membrii echipei de evaluare, directorul școlii și, bineînțeles, observatorul ISJ, care este prezent tot timpul la toate activitățile, fără să intervină în procesul de evaluare. Am pregătit niște dosare, le am pe birou, pentru că mi s-au părut emblematice pentru ceea ce înseamnă istoria instituției.
până la înființarea RACIP în 2005, documentația pe care o școală o înainta arăta așa. Deci aici este preistorie, suntem înaintea erei noastre. Odată cu înființarea RACIP, documentația s-a modificat și arată așa. Deci este momentul de start în activitate. La momentul actual, astăzi, când discutăm, avem... Dosarul este un pic mai cuprinzător, hârtiile dinăuntru sunt foarte puține. Este un CD cu informații, iar mâine, și nu zic un mâine generic, un mâine simbolic, mâine în anul 2016, nu va mai exista nicio hârtie, pentru că toată activitatea de scriptologie, de depunere de hârtii, se mută în mediul virtual, pe platforma pe care noi am creat-o și pe care școlile o cunosc și cu care interacționăm, și toate documentele școlii se depun acolo, iar în fiecare an se face o simplă actualizare a lor, astfel încât, dincolo de ceea ce înseamnă protecția mediului și asigurarea durabilității, încercăm să facem școala să se ocupe de ceea ce este esența ei, și anume actul educațional. Atunci când din acest laborator numit RACIP iese un document de tip ordin al ministrului sau atestat al nivelului de calitate, școala obține un atestat al nostru, acordat de noi, privind nivelul calității îndeplinite. Ea obține un calificativ. Întrebarea este, o școală care obține calificativul satisfăcător sau calificativul bine primește aceeași finanțare cu o școală care obține alt calificativ? Probabil că acesta este viitorul și consider că ne îndreptăm prin munca noastră de zi de zi și prin această activitate pe care o derulăm de 10 ani către acest moment în care finanțarea să se facă în mod special în funcție de nivelul calității furnizate. Iar când vorbesc de nivelul calității, noi îl judecăm la nivel instituțional, dar instituția este formată din oameni care își derulează acolo activitatea și o școală nu poate să funcționeze prost în contextul în care cadrele didactice sunt valoroase, sunt prestigioase, sunt renumite, sunt foarte bune conform evaluării anuale pe care și-o fac. Este o mică, o situație contradictorie aceasta care se creează între calitatea cadrelor didactice. La orice dezbatere publică, accentul se va pune pe calitatea cadrelor didactice, dar pe mersul prost al lucrurilor din școală. Ori prezența în sistemul educațional a acestei instituții probabil că va determina, va ajuta Ministerul Educației ca acest tip de situație să fie soluționată mai bine, mai corect. Pe de o parte, finanțare în funcție de calitate, pe de altă parte, un acord între calificativul școlii și calificativul fiecărui cadru didactic. Procesul de evaluare externă este un adjuvant, se adaugă procesului de evaluare internă, care până la urmă este cel mai important, care se desfășoară la nivelul unității școlare. Evaluarea externă nu poate să fie prezentă în fiecare zi, în fiecare moment al desfășurării procesului de educație și de aceea evaluarea internă trebuie să-și asume acest proces de îmbunătățire continuă a calității. Practic, prin evaluare internă, dacă este credibilă, dacă este obiectivă, dacă se bucură de încrederea părinților, a elevilor și a comunității, toate acestea vor face ca evaluarea externă să devină din ce în ce mai puțin necesară. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane. Thank you.
de filmare? Pregătiți, pregătiți! Începem filmările pentru noul proiect de la Iași. Mă numesc Vlad Muntanu. Iar eu mă numesc Patrica Bonihue. Noi suntem o parte din echipa care s-a ocupat de acest proiect. Proiect care a fost extrem de interesant pentru noi. Am terminat studiile în 2011. De atunci pot să zic că nu am mai avut deloc tangență cu învățământul din România și chiar eram curios la ce nivel se află acum. Eu am terminat studiile în anul 2005. De atunci chiar nu am mai avut nicio legătură cu învățământul din România și eu ca și Vlad eram foarte curios să văd unde se situează. Am avut emoții în prima zi în care am ajuns în prima școală. A fost o școală din Strunga, din județul Iași, localitatea Strunga. Și spre surprinderea noastră, a tuturor celor din echipa care a lucrat la proiect, nivelul era mult, mult mai ridicat decât ne așteptam sau decât auzisem în presă din România, să zicem. În prima fază, profesorii au privit cu oarecare teamă sosirea unei echipe de filmări din partea RACIP, însă erau foarte bine pregătiți și feedback-ul pe care l-am primit din partea lor a fost că evaluările externe, cât și evaluările pe care și le fac ei cele interne, sunt niște etape benefice în nivelul de dezvoltare din școlile lor. Și, bineînțeles, eu am ajutat foarte mult asta. În urma vizitelor pe care le-am avut, ne-am dat seama că evaluările făcute de RACIP chiar ajută școlile să conștientizeze nivelul la care sunt și, în special, să-și dea seama de lucrurile pe care le-au de îmbunătățit. De când am terminat studiile și până acum, de când am fost elevi în liceu, în facultate, se vede o evoluție destul de rapidă și bună a nivelului din învățământ. Se vede că RACIP are un cuvânt greu de spus în privința asta, iar evaluările îi ajută pe profesori. Ajută școlile efectiv să conștientizeze nivelul la care sunt și nivelul la care vor să ajungă. Ne-a plăcut această experiență și ne-ar plăcea să o repetăm peste câțiva ani și să vedem cum va arăta o școală cu 10 pe linie din partea RACIP-ului.